Și bine v-am regăsit! Azi v-am zis că vă vorbesc despre lămâie, despre ulei esențial de lămâie. Aici este sticluța de 15 ml de ulei esențial pur de lămâie. Ce înseamnă uleiul esențial de lămâie? Când spun asta, nu înseamnă că este vorba de acea zeamă care se scurge când tai lămâia. Este vorba de ulei esențial din coaja de lămâie. Deci, știi, în momentul acela când iei coaja de lămâie și o strângi și uite, nu se vede, dar dacă faci chestia asta acasă, o să observi, că iese așa, stropește, ăsta este uleiul esențial de lămâie. Uleiul esențial de lămâie este unul foarte folosit, la fel ca și lavanda și menta. Și ce este de fapt uleiul esențial de lămâie? Uleiul esențial este produs de plantă în mediul lui propice ca și un sistem de apărare. Da? Pentru că acolo unde cresc ele în mod natural, ele au tot felul de dăunători. Și dacă să cumpărați lămâi bio, o să vedeți că au tot felul de pete mici. Ce înseamnă aia? Acolo sunt ca și niște cicatrici în care planta a luptat cu boala, cu dăunătorii. Și așa a format sistemul de apărare. Sistemul de apărare este, de fapt, uleiul esențial. Acest ulei esențial este foarte bun și pentru noi ca și oameni și se poate utiliza atât aromatic, atât intern, cât și pe piele. O să le iau pe rând și o să vă spun exact care este ideea. Aromatic, ați văzut, am și folosit-o fără să folosesc din sticluță, am făcut așa și deja simt uleiul esențial direct din de aici, de la fructul în sine. Din sticluță poți pur și simplu să miroși așa, poți să pui în palmă, cum v-am mai arătat și în celelalte videouri, și să inspiri direct pentru o stare de bine, pentru energizare. Este ideal. Sau poți să-l folosești în difuzor, cum v-am mai arătat și ieri și în celălalt video. Pui în difuzor și este ideal pentru încăpere, pentru purificarea aerului. Oricare din citrice are această proprietate, pentru că substanța chimică naturală asta face. Ajută la purificarea aerului. Și cum astăzi sunt în sediul Kangen din Oradea, așa cum bine vedeți, este vorba despre apa Kangen, am să vă spun cum se poate folosi uleiul esențial de lămâie în apă. Pentru că, da, uleiul de lămâie se poate lua intern și chiar într-un mod foarte simplu. Ori luați într-o sticlă de sticlă, cum este aceasta, puneți apă și puneți ulei esențial de lămâie, ori, cum am eu sticla mea pe care o port pe tot locul, o sticlă mai specială, care nu este chiar de plastic, nu este recomandat să puneți în plastic pentru că citricele și uleiurile în general corodează plasticul și atunci o să vedeți și particule de plastic. Se pun 3 picături în 750 de ml de apă, sunt chiar de ajuns, se umple cu apă, acum n-am să stau să-l umplu tot, eu sunt obișnuită să beau oricum și mai multe picături, pentru că îmi place foarte mult. Se amestecă tot timpul bine, se agită înainte de a se bea și pur și simplu aveți apa de băut pe întreaga zi, depinde fiecare câtă apă bea. Apa este foarte esențială și dacă este calitativă, ajunge și mai puțină apă, pentru că este mult mai hidratantă. Cum este apa Kangen, de exemplu, având o particulă de hidrogen în plus, ea hidratează mai bine și îți dă senzația, adică nu senzația, ce este chiar pe bune, în momentul în care bei apă, te simți că ai băut apă, te simți așa sătul de apă și îți pică bine. M-am grăbit. Uleiul esențial de lămâie, dacă puneți în oricare altă apă, ridică pH-ul apei. Și ajută foarte mult la digestie, la o ușoară detoxifiere a organismului. Îți dă energie, reduce balonările, greața și tot ce ține de digestie. Deci ajută într-un mod așa
ușor, blând organismul. V-am arătat cum se poate folosi aromatic, v-am arătat cum se poate folosi în apă și intern se mai poate folosi și în capsule vegetale. Și am să vă arăt aici cum se poate face. Cum se poate face o capsulă cu uleiuri. De exemplu, am să fac bomba de imunitate și am ales să fac acest protocol pentru că se află în bomba de imunitate 5 dintre uleiurile despre care voi vorbi și în următoarele videouri. Și în bomba de imunitate este și lămâia. Pur și simplu am o capsulă goală în care pun o picătură de lămâie. Și metodele lor de utilizare și proprietățile lor. O picătură de tămâie, cea mai importantă. Am 3 picături de tămâie, dar nu mi-e frică, pentru că tămâia este foarte bună. În schimb, cel de-al 5-lea ulei, o să mă străduiesc să pun doar o picătură pentru că este foarte tare. Este un oregano. Și este un antibiotic și un antioxidant puternic. O să vă vorbesc despre el. Iar aici am ulei de măsline. Voi umple capsula vegetală cu ulei de măsline. Uleiul de măsline este important să fie proaspăt, pentru că am avut situații, adică proaspăt, să fie în termenul de valabilitate. Și am completat cu ulei de măsline. Îl agit puțin, s-a terminat capsula și îl iau intern. Deci, nu am nicio reținere să iau uleiurile esențiale, tot era intern, pentru că ele sunt de luat. Orice plantă care se poate mânca, se poate pune în salată, merge pe acest principiu, se poate lua și intern. Uleiurile esențiale doTERRA sunt pure, iar acest lucru, v-am mai vorbit despre el și o să vă mai vorbesc, este foarte important. Și asta vă garantează că le puteți lua intern. Bomba de imunitate este ideală atât în momente în care chiar este nevoie, deci vă paște o răceală sau așa mai departe, când sistemul imunitar este mai scăzut, și este bună și în prevenție, dar cu atenție, cu precauție și cu neapărat consultul unei persoane specializate care se descurcă în acest sens. Și a treia variantă prin care se poate folosi uleiul esențial de lămâie, se poate folosi pe piele, în protocoale, dar cu atenție, pentru că uleiurile citrice sunt fotosensibile. Cu atenție, cu precauție, să nu ieșiți cu el, vă faceți pe mână, de exemplu, și după aia ieșiți la soare, pentru că există posibilitatea să se producă arsuri solare. Proprietăți ale lămâii sunt foarte multe. Cu drag vă pot oferi mai multe informații, în particular, și stați aproape pentru următoarele videouri, pentru că de pe aștept să vă vorbesc și despre celelalte, așa pe scurt, și câteva proprietăți și modalități ale lor.